Bună ziua, toată lumea! Sunteți la Vorbe de Suflet cu Ellen, Soulful Talks with Ellen în Facebook. Noi avem astăzi o speție, la mine acasă, la lătărie, o speție pe Nicoleta. Nicoleta Carolan Hubencu, o moldoveancă superbă, tare îmi place de ea, extraordinară. Moldoveancă, canadiancă, quebecoază. Așa. De fapt, cetățeană Universului. Asta e un om al planetei, așa cum noi toți suntem. Dacă am să încep să mă calific ca și un moldovan, ca și un canadian, să zic că ți-ai uitat rădăcinile. N-am uitat nici o rădăcină. Pentru că un arbore nu poate să aibă coroana verde, fără ca să aibă niște rădăcini solide. Și depinde de tine deja cât de tare vrei tu să-ți înflorească arborele sau viceversa. Așa că nu contează de unde vii și unde te duci. Probabil că cel mai mult pentru mine contează calea pe care eu o fac. Pentru că dacă este uiți, noi toți avem scopuri în viață, evident, și un lucru important de a avea scopuri mărețe, scopuri mai mici, scopuri care vin pentru lung term, scurt term. Și acum depinde foarte mult cum ai să mergi tu la scopul tău. Ai două variante, Lena. Prima e să urci în mașină, să-ți pui scopul în față și să rulezi la 200 de km la oră și să nu vezi nimic împrejurul tău. Așa că e. Rulând la 200 de km la oră ai să ajungi. Da. Sigur că ai să ajungi la scopul tău. Dar puneți întrebarea, ai văzut ceva din drum? Ai contemplat un apus de soare? Ai stat la un picnic? Pur și simplu să oprești mașina, să te dai în partea dreaptă ori stângă și să faci un picnic. Te-ai oprit tu să respiri un pic sau să vezi un copac frumos. Așa. Sau să vorbești cu o pasăre, de ce nu? Asta e o cale care poți să iei. A doua e că tu ai același scop, doar că tu nu rulezi cu 200 la oră, dar oprești mașina, contemplezi ruta pe care tu o faci. Așa. Revenind la idee, nu-s moldoveancă, nu-s canadiancă, nu-s nimeni altceva decât un om care nu vine din nicăieri, se duce nicăieri și care își contemplează ruta. Wow, e frumos așa. Frumos O lecție așa. că mă intrigă de mine, nu vin de nicăieri și mă duc nicăieri. Da, pentru că totul e infinit și oricum eu nu aș încerca să zic că asta e calea mea finală, eu habar nu am un singur lucru pe care sigură, de fapt, tot ce ne înconjoară e absolut în nesiguranță. Chiar și în momentul în care suntem noi acum. Așa. Un lucru de care sigură este că într-o zi am să mor. Dar nici nu știu măcar când. În engleză îi spune în americani, the only thing certain in life is death and taxes. Yes. Mai bine decât asta nu pot spui. Nu. Adevărat. Și eu nu știu când partenerul meu de viață o să mă trădeze, eu nu știu când copilul meu o să plece de acasă, eu nu știu când eu n-o să mai fiu capabil să lucrez, eu nu știu când cel mai bun prieten al meu o să mă trădeze, dacă o să fie în momentul o să-l accept cel mai mare drag și o să-i zic mulțumesc pentru că asta e lecție, dar eu sunt sigură că într-o zi o să plec și o să plecăm toți. Și ăsta e unicul element de siguranță pe care îl am și care mă ține să-mi fac calea așa cum e ea, doar să o contemplez. Așa. Pentru că sfârșitul este, dar nu știu când. Așa că profită, bei o leacă de suc de mere. Welcome Fără to Nicoleta, vin. to our home. De fapt, trebuia să prima întrebare era dacă ar putea să ne spui în 5 fraze de cine e Nicoleta, dar tu ai spus-o mai frumos. Da, Ești fetița care contemplează, observă. fetița. Da, Tot fetele care dacă ne vezi este numesc uit, fetițe. sigur că fetița în suflet și e frumos să gardez, să păstrez fetița din suflet. Fetița mea are, eu știu, vreo 9 ani, cred că undeva așa. Eu pe acolo am plasat-o. Tu știi, anul trecut, da, am fost și am văzut o persoană foarte specială care mi-a zis vorbește cu copilul din tine. Vorbește mai des, ascultă-l, pentru că el are nevoie, besoin. Il a besoin de toi, cet enfant. Et demande-toi pourquoi tu as oublié de lui parler. Asta vine în română, tu ai să faci traducere, așa? Ea mi-a zis, caută o piatră care îți place ție cel mai mult. Și scrie pe piatra asta numele la copilul care îl simți că e în tine.
și poartă un buzunarul drept sau stâng, poartă cu tine o perioadă încât tu să simți prezența permanent. E pentru că mi tare îmi plac experimentele sociale, extrem de mult. Când eram în universitate făceam experimente sociale, când am ieșit în universitate îmi căutam de lucru, făceam experimente sociale cu amploiore. Fac experimente și cu copiii mei uneori, am să povestesc despre un experiment recent. Și pentru că îmi plac foarte mult experimentele, am zis, ok, eu o să iau piatra asta și am să scriu numele și am să o pun în buzunar. Mizeria a fost în momentul în care piatra am găsit-o pentru că am umblat prin toate râurile și lacurile posibile ca să găsesc o piatră cu care simt conexiunea și mă reprezintă. Și când am găsit piatra, eu nu puteam să-i găsesc numele. Eu nu știam, eu ziceam Mica, eu ziceam Nicoleta, eu ziceam Micuța, pentru că mulți din familia mea mă porecleau, dar porecle din astea de suflet frumoase. Nicolașa, Nicoluța, Mițuca, nu mergea niciun nume pentru petricica asta frumușică. Și după ce am întâlnit persoana asta, am avut tot anul trecut, în februarie, un escape existențial în care m-am dus în tăcere pentru mai mult de o săptămână. Când zic a te duce în tăcere, înseamnă că tu nu vorbești absolut cu nimeni în timp de 8 zile sau 9 zile, depinde de tine cât de mult tu vrei să stai cu tine însuși și asta a fost cel mai mare chin din viața mea, dacă eu pot spune. Nici nașterea la copiii mei măcar nu a fost așa de dureroasă ca momentul în care eu am rămas singur cu mine. Și atunci eu am fost capabilă sau poate că nici nu mie mi-aparține asta, dar am auzit numele care copilul ăsta din mine la avea și îmi zicea, eu sunt aici, vorbește cu mine. Ei bun, am scris eu numele Petricica asta și numele Irva, pe care l-am auzit. Și Petricica asta e întotdeauna cu mine. Nu pot să vă arăt pentru că e copilașul meu interior cu care eu vorbesc. Și am încercat să-mi proiectez pe un obiect energia mea interioară, doar ca să am o conexiune fizică cu ea. Din când în când, uneori, știi. Așa că eu nu știu care era întrebarea ta, dar eu cred că eu ți-am răspuns mai mult decât. Da, de fapt, ai făcut o introducere foarte frumoasă a Cinei ca Nicoleta, pentru că prima întrebare care am de gând pe tot să întreb, spune-ne în 3 fraze cine este respectiv Nicoleta și tu n-am idei și mie. Eu o descoper de fapt în fiecare zi persoana asta. Și-i fain să te descoperi. De altfel, știi, dacă chiar și în cuplu când suntem, da? Nu ne pare că noi cunoaștem persoana cu care noi trăim. Dar nu are cum să o cunoaștem, pentru că eu văd floarea asta care e violet cu alb. Și pentru mine violetul are o nuanță, dar dacă te uiți furi în nuța violetul, o să aibă cu totul o altă nuanță. Și percepția pe care o ai tu nu este deloc similară cu a mea. Și aici e frumusețea la multitudinea asta de o neurodiversitate. Și eu nu vorbesc acum de diversitate etnică sau de neurodiversitate în care noi toți suntem atât de diferiți, atât de unici, atât de speciali. Și când cineva vine și încearcă să te încadreze niște rame care nici măcar nu-ți aparțin, eu cred că ăsta e un masacru existențial, când noi ne lăsăm influențați de alții fără ca să ne ascultăm și să ne auzim. Eu tot și continui să mă masacrez uneori și să-mi spun că nu, asta nu e calea care e bună, nu, sau că cineva să te judece. Dar cu timpul, pic cu pic, descoperându-mă în fiecare zi, pentru că viața mea începe în fiecare dimineață. Așa. Tu ești matinală, te spui dimineața. Dar dacă vrei să-ți spun altceva, viața nici măcar nu începe în fiecare dimineață. Ea începe cu fiecare inspir, expir. Când ne naștem, primul lucru care îl facem, inspirăm. Și când plecăm, expirăm. Acum, ca să te poți ancra în momentul prezent, când nu mai știi ce ai de făcut, când nu mai știi cum să ieși dintr-o situație și ți-e atât de greu să găsești o soluție, revină la tine, ia-ți un pic de timp, 1 minut, 2, 5, jumătate de oră, 20, nu
contează de cât timp tu ai nevoie. E timpul tău și viața ta și nu te fugărește nimeni nicăieri. Absolut. Ia-ți timpul ăsta pentru tine, ancrează-te și respiră. Pentru că fiecare inspirație tu te naști, fiecare respirație tu naști. Hai să revenim la februarie. Ce s-a întâmplat în februarie, săptămâna aia? Păi da, februarie e un lună frumos. Postările tale în Facebook sunt extraordinare. Eu, de exemplu, sunt energie, absolut altă energie. Ești, de parcă ai trecut podul, de parcă ești în altă dimensiune acum o leacă. Și, de exemplu, eu ador postările tale pe Facebook și mă gândeam cât de inspirată e ea, ca să devină ea inspirantă pentru mine. Și atunci vreau să-mi povestești o leacă despre săptămâna asta când ai stat în tăcere, ce s-a întâmplat, ce ai învățat tu, cum ai devenit tu, cum te-ai schimbat. Și ca să se vede acum, tu ești altă decât fata aia care o cunoște în 3 ani în urmă. Cum era fata aia care o cunoște 3 ani în urmă? O leacă mai ancrată în viața materială, cam alergam. Cred că și eu alergam, de asta te vedem tine alergând, că asta iarăși percepție diferită. Îmi părea mai mică, mai mult fata care găsește un job, care vrea să fie bine la servici. Un fel de, știi, rutina asta care avem toți ca să avem viață profesională mai bună, viață personală mai bună. Și acum parcă ești mai mult suflet decât. De parcă acum nu mai ești în viața materială. Tu ești 85% ești în viața spirituală. Eu nu sunt aici. Oh! Holograma! Holograma! Unde Da, interesant percepția ta, cum o vedeai tu mai materială. Eu și-am rămas materială, cum și ești tu. Asta nu înseamnă că dacă noi începem să ne ascultăm mai mult, tu știi, cum chet în română, căutarea, da. cercetarea. Căutarea de sine. Chet în franceză, căutarea de sine spirituală nu presupune o detașare de fizicul tău și de lumea ta materială. Pentru că poți să-mi spui tu mie că eu mă duc să mă caut spiritual într-o mănăstire, lucruri pe care și-l-am făcut când eram mai mică. Am fugit la o mănăstire pentru că mie nu-mi plăcea viața de zi cu zi, da. Ce vârstă ai? 14-15 aveam. 14-15 aveam. Și taică mi-au venit și m-a luat și mi-a zis că când ai să ai pașaport, atunci ai să te duci unde vrei tu, dar până când nu ai pașaport, stai lângă mine în obligația mea și spun lui eu mulțumesc foarte mare, desigur, pentru că dacă eu eram părinte, eu făceam la fel. Dar mulți vorbesc despre ego. Da? Dacă îi să ne uităm și în psihologie, și în psihologia comportamentalistă, și în comportamentalistă behavioristă, dacă îi să ne uităm și în alte sfere a spiritualității și mari psihologi, începând cu filosofi, începând cu Socrate. Eu acum citesc foarte mult Osho, citesc foarte mult Frederic Lenoir, citesc Ramdas. Da, dragostea ne animează. Atunci, eu nu pot să spun că căutându-te spiritual, e nevoie să te detașezi de fizicul tău. Tu te poți duce într-o mănăstire să lupți cu ego-ul tău, să te detașezi de ego-ul tău, să fii foarte spiritual. Dar imaginează-ți, ego-ul este o energie. Ca și energie sexuală, ca și energie spirituală. Și în cazul în care tu încerci să-ți închibi ego-ul, tu nu faci nimic decât să-l pui într-o stare somnolentă. Și în momentul în care tu ai să ieși din mănăstire și ai să încerci să interacționezi cu viața adevărată, crede-mă că ego-ul tău n-a să fie în stare să facă față la toate challenge-urile care societatea ți-i dă. Pentru că este mult mai dificil să rămâi aici, în momentul prezent, și să lucrezi asupra ta decât să te izolezi. Dar ești de acord, așa? Pentru că e mai ușor, înțelegi, e mai ușor, pentru că tu nu trebuie să te gândești să faci mâncare, să plătești facturi, să faci față la un proiect greu, la lucru, plus și să mai ai grijă de sufletul și să ai mai timp la ora 5 dimineața să scoli ca să ai măcar jumătate de oră să vorbești cu Dumnezeu și să te încrezi. E cu mult mai bogat, dar de fapt și mai interesant când ai toate părțile astea vieții. Mergi la mănăstire, nimica
Nu există nici o seducere, Da. seducție. Da, dar Ori e este frumos, altă, dar mai ce se grea să întâmplă fie în acolo, jurul nu știu. tău? Și de altfel, cum tu ai să intri în contact cu alte suflete care au ce să-ți spună și la care ai ce învăța? Izolarea m-a făcut bine în momentul în care am avut nevoie de ea, dar nu era cu scopul ca să rămân acolo, era doar cu scopul ca să mă aud. Pentru că la un moment dat am devenit surdă. Surdă, oarbă, de genul, de metaforic vorbind. Ce nu auzeai? Surdă, eu nu mi-auzeam corpul, eu nu mi-auzeam necesitățile mele fiziologice, psihologice, eram atașată de lucruri care mi imaginam că sunt importante, dar de fapt nu erau deloc. Încercam să-mi creez relații care nu erau sănătoase pentru că eram ghidată de o dragoste compulsivă și nu era nimic necondiționat, era tot pentru ceva. Da, atașamentul Și ăsta. aveam impresia că eu ți-am dat, tu nu mi-ai dat. Așa. Și podul, cum spui tu, mi-mi plac podurile, sunt frumoase, dar n-am trecut niciun pod. Ok. Asta, așa e o metaforă care tu o vezi. Noi toți avem acces la liniștea asta spirituală și profundă. Acum depinde calea pe care tu o iei ca să ajungi la momentul în care tu spui eu încerc să fiu bine. Je m'en fous que je ne suis pas parfaite. Et je ne veux pas l'être. Ça sert à quoi d'être parfaite? Că nici măcar firul ăsta de iarbă, dacă îl studiți, în sinea lui, el e perfect, pentru că e natură și eu tot sunt perfectă, că eu fac parte din natură și tu tot ești perfect, da. Dar servește la ce ca să te gândești că eu o să devin perfect? Deja ești perfect. Așa. Și ești super în imperfecțiunile tale la care tu lucrezi. Imaginează dacă tu mâine te trezești și ai avea tot gata. Și un job bun, și o stare emoțională super zen, și amici care sunt pentru tine oricând și oriunde, și un ciom, un soț care îți aduce flori în fiecare zi. Depinde de toate așteptările tale, desigur. Și din motivația aia să fie deloc interesantă. Mi-mi pare, eu nu știu, dar din ideea pe care mi-o creez eu despre viață, este că viața n-ar fi interesantă dacă noi am avea tot deodată. De acord. Hai să vorbim despre meditație. Eu știu că faci meditație. Spune-mi ce este meditație pentru tine și ce îți dă ea. Cu ce video, cu ce cadou vine ea în viață. Dar puneți întrebarea, Lenuța, ce înseamnă meditație? A fi tu cu tine. Însuți. Cu tine însuți. Bun. Și cum tu ajungi la momentul în care tu ești cu tine însuți? Încă o dată ne întoarcem doar la cale, nu la scop final. Așa. Cale. Așa. Cum tu ajungi ca să zici, eu sunt capabil să meditez? Sau, eu meditez acum. Cred că pentru mine meditația nu numai decât înseamnă să mă așez într-o poză anumită și să aud o muzică anumită. Eu pot să meditez când merg pe drum și ascult vântul, sau când fac o veselă și ascult un jazz, sau când nod la mine pe scenă și liniște totală și atunci mă ascult pe mine respirând. Mi-mi pare că meditația e atunci când pur și simplu stau eu cu mine și pur și simplu observ ce se întâmplă, gândurile mele, natura, aud un câine lătrând, un vecin care strigă, adică pur și simplu eu sunt în momentul ăla și îl observ. Și atâta. Și atât, asta și este meditație. Nouă ni s-au vorbit că a medita e dificil, trebuie să stai cu picioarele nu știu cum, poziția nu știu cum, să faci om, să... Da. Respiri într-un fel, cu o nară închisă, cu o nară deschisă. Astea sunt tehnici foarte importante, să respiri cu o nară închisă, cu una deschisă, pentru că o nară îți răcește creierul, o altă nară ți-l încălzește și în momentul, păi da, fiziologic vorbind, da. Așa că să respiri cu o nară, în urmă cu alta e bine, dacă tu ești supraobosit, tu îți închizi o nară ca să-ți răcești un pic creierul, spre exemplu, când e foarte cald, sau îți deschizi alta când ți-e foarte fric și tu respiri ca să-ți încălzești creierul. Interesant asta. Da, este un element. Deci în meditație, respirația e importantă, dar nu trebuie să ne, știi,
să ne atașăm la asta ca fiind un element fără care noi nu putem medita. Așa. Pentru că făcând meditații, tu ești conectat la tine, respectiv, pur și simplu, ascultă-ți corpul, cum el respiră. Așa. Dacă tu la momentul dat te-ai așezat 5 minute și ai meditat, ai respirat, dacă tu în momentul acela simți că respirația ta e rapidă, doar focusează-ți respirația și întreabă-te de ce eu respir așa de repede. Unde e localizată tensiunea asta? E în piept, e după cap, e în burtă, e în picioare. De ce eu respir atât de repede? Și să vezi că imediat când tu îți localizezi tensiunea în corp și te conectezi la tine, fără ca să vrei, respirația ta o să înceapă să schimbi. Pentru că tu ești conectat. Așa. Pentru că tu înțelegi, da? Pe mine mă doare acum, știi, un pic spatele sau eu am o tensiune, că am avut mai multe responsabilități și eu sunt anxioasă și asta e de fapt o respirație care la bază are anxietate. Copilul meu a avut niște dificultăți la școală. Ce se întâmplă? De ce tu respiri așa de repede? Și în momentul în care tu înțelegi, atunci tot se echilibrează. Nu e nevoie să te duci să faci, știi, exerciții, să stai peste cap, să-ți pui piciorul după gât. Asta fac, sigur că sunt oameni care fac asta, dar nu știu dacă noi facem parte din lumea aceea, pentru că la fiecare lumea lui. Și îi aparține lumea lui. Pentru că până la urmă, Lenuța, noi suntem ființe sociale. Dar, în esență, suntem singuri. Tu te naști singur, tu trăiești viața ta tot singur, cu gândurile tale, cu așteptările tale, cu credințele tale, cu valorile tale. Evident, noi interacționăm cu alții. Și avem o inteligență colectivă la care facem apel și ne influențează. Dar, până la urmă, suntem singuri. Și e frumos să înțelegi că ești singur. Fără ca să dau adjective frumos, urât sau nu știu ce. Este cum este, să fii singur. Da, singurătatea e chestie tare deosebită în viața mea, pentru că țin minte, eram la universitate la Bălți, la limbi străine. Și învățam pe Guy de Maupassant la literatură. Și Guy de Maupassant, el are o nouvel, un short story, se numește La Solitude. Și profa noastră ne-a întrebat, că noi eram o grupă de 8 fete, fetișcane de 18 ani, și ne-a întrebat, est-ce que vous pensez qu'on est vraiment seul dans la vie? Și toată lumea a spus că da, îmi pare că așa e, dar eu n-am părut, păi nu, doamnă profesoară, nu! Nu, doamnă profesoară, nu! Noi avem familie, noi avem mami, bunici, noi avem vicini, cum așa, noi nu putem unii fără alții. Ce înseamnă asta, doamnă profesoară? A ajutat la mine, Elena, ok, hai, Doamne ajută, mamă, hai, Doamne ajută la mai departe. Și a trebuit să treacă undeva la vreo 12 ani și undeva pe la vreo 30-32 de ani. Că am dat seama că, într-adevăr, suntem singuri. Pentru că niciodată nimic am garantat decât eu cu mine. Da. Și măcar eu nu mă pot prezice pe mine. Da. Și atunci eu îmi dau seama că atât de schimbător totul, că eu nici măcar nu sigur de soțul meu, care îmi spune că mă iubește fiecare zi. Sigur. Și eu știu că numai de mine și sufletul meu am grijă. Și atunci, într-un fel, e așa o libertate. Da. Pentru că nu mai am eu să țin pe umeri responsabilitatea faptului că trăiește el lângă mine. Da, acum multă lume ar putea să-ți spună că ești egoistă. Da, ce-ai să răspunzi la asta? Este leacă. E de crezi așa, hai așa să fie. Gluma așa. Gluma așa, le aparține. Sigur. Pentru că atunci când judeci alegerea la o persoană, pune-ți întrebarea, ce faci tu și cine ești tu ca să judeci pe altul? Dacă e să revin la întrebarea ta cu februarie, pentru că eu am editat-o un pic, dar cred că am avut motivele mele ca să edit. Noi toți avem motive. Numai decât. Întotdeauna. Numai decât. Noi, și când ne naștem avem motive. Sigur, și suntem aici. Și mai ales că noi trebuie să fim confortabili să spunem ceea ce vrem să spunem la urmă. Da. Dar istoria e tare lungă și așa, stai, mă gândesc cum să încep ca să fie destul de clar că el nu a fost, știi, momentul în care tu
tu nu ești bine, rupi, te duci, tot se rezolvă. Încă o dată, c'est pourquoi le chemin est très important, pentru că calea asta m-a dus la luna februarie, înțelegi? Toată calea m-a dus la luna februarie, nu doar un eveniment. De obicei, când ți se întâmplă ceva în viață, nu este doar un eveniment divin sau nu datorită unui eveniment, este un lanț de evenimente care tu singur ți le creezi. Și să nu-mi spuneți că eu n-am avut alegere. Noi întotdeauna avem alegerea de a face ceva sau de a nu face. Și de a reacționa. Absolut. Întotdeauna avem alegerea să învățăm într-o școală care noi vrem, avem alegerea să ne realizăm visele. Când ne naștem, toți în jurul nostru, ce ne spun? Când ai să fii mare, ai să ai tot ce vrei. Așa. Tu ai atâta potențial. Da. Lucrează, tu ai să reușești. Da. Lumina te așteaptă, te să fii bine. Și asta e momentul, dacă ești norocos și ești născut într-o bună familie, corect, într-o familie integră, într-o familie funcțională, pentru că asta, noi tare de multe ori nimerim în familii disfuncționale. Da, majoritatea cred că se așa. Fără a face referință, da, pentru că, încă o dată, noi nu ne punem întrebarea, noi creăm o familie, dar ce vrem? Care e intenția noastră când noi creăm o familie? Care e intenția când tu îți alegi partenerul tău de viață? Că e frumos, că e bogat, ca să-mi cumperi, că eu n-am să lucrez ca să fac copii și am să trăiesc ca zonușca? Tot e dialog în jurul nostru. Noi suntem în dialog cu noi. Noi nici măcar nu monologăm, pentru că noi ne răspundem, deci în dialog. Noi suntem în dialog cu soțul, cu copiii, ca să ai o comunicare pozitivă, bogată, sănătoasă, plină, armonioasă. De fiecare dată când te așezi să vorbești cu cineva, alumează-ți monologul. Alumează-ți dialogul, nu monologul. Așa, dialogul. Da, dialogul. Că am întâlnit mulți oameni care monologează. Tu stai și le povestești, e complet pe altă planetă. E tare frustrant. E tare frustrant. Pentru că cea mai frumoasă comunicare e atunci când tu cu adevărat te interesezi de persoană. Când persoana asta ți-ți pasă. Prezența asta de 100%. Da, și când prezența asta e de 100% și ești capabil să dai asta, omul de lângă tine înflorește. Eu ador să văd oamenii înflorind. Cea mai mare fericire pentru mine când văd oamenii de lângă mine că înfloresc. Ochii sunt mai cristalini, zâmbesc, ei sunt împăcați. De asta și mi-am ales profesia pe care o am. Știi? De asta șefă, tu ești la șefă. Nu sunt eu șefă. Eu nu sunt șefă. Responsabilă ești. Am multe responsabilități, dar asta nu înseamnă că ești boss sau că... Sunt niște termeni tare departe pentru mine și nici măcar eu nu-i utilizez. Sunt mult în relații cu oameni în serviciul meu, sunt multe coordonare și responsabilitate, dar niciodată nu cred că aș putea să mă văd mai superioară decât cineva din echipa mea. Eu nu mă văd nici cum superioară, nici față de nicio altă entitate pe pământul ăsta, fiind ea floare sau fiind un arbore sau fiind un om sau fiind o bruscuță. Așa. Nu poate să fie. Nimic nu-ți mai superior.